Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. În această dimineață aș vrea să citesc din nou câteva versete din Judecători, capitolul 13, și mă rog că și cuvântul lui Dumnezeu din această dimineață să fie o binecuvântare pentru tine. Judecători 13, versetul 3. Îngerul Domnului s-a arătat femeii și a zis: iată, tu ești tată și n-ai copii, dar vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Acum, ia bine seama să nu bei nici vin, nici băutură tare și nici să nu mănânci nimic necurat, căci vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Briciul nu va trece peste capul lui, pentru că acest copil va fi închinat lui Dumnezeu din pântecele mamei lui și el va începe să izbăvească pe Israel din mâna filistenilor. El va începe să izbăvească pe Israel din mâna filistenilor. Acest plan nu este planul soției lui Manoah. Acest plan pentru a izbăvi Israel este un plan care este planul lui Dumnezeu. Nu este inițiativă soția lui Manoah, este inițiativa lui Dumnezeu. Însă, vedem aici că în acest plan al lui Dumnezeu, mama lui, Samson, are o responsabilitate. Ea nu știe cum să facă să se nască viața în ea. Nu știe. Dacă știa, avea deja copii. Adică nu știa cum să rezolve această problemă, faptul că viața nu se naștea în ea. Deci asta nu știe. Dar acțiunea lui Dumnezeu a fost că el a prins viața în ea. El va face posibil că viața să se nască în ea. Însă, cum va crește, cum se va menține, cum se va dezvolta această viață din ea, depinde de ea. De aceea, îngerul îi face foarte bine cunoscut responsabilitatea ei. Vei rămâne însărcinat. Acest fiu va fi închinat lui Dumnezeu. Dar să ai grijă ce mănânci și ce bei. Pentru că a crea viața în tine nu știi ce să faci. Nu știi să faci asta. Dumnezeu, El, prin puterea Lui, va face un miracol și va fi viața în tine. Dar cum această viață se va dezvolta, e acum responsabilitatea ta. Aș vrea să-ți spun că acest lucru e la fel de valabil când vorbim despre viața veșnică. Noi nu putem face să avem viața veșnică în noi. Este un miracol care Dumnezeu face. Dar odată când El face acest miracol, sunt multe îndemnuri în Scriptura care ne spun exact de fapt același lucru. Acum să ai grijă. De ce faci cu viața care Dumnezeu a pus în tine? De ce fac cu viața care Dumnezeu a pus în mine?
e valabil și pentru viața ca și om. Nimeni nu a hotărât o să mă nasc. N-am trezit, eram născut, eram în viață. Nu am făcut nimic pentru asta. Este un har. Dar ce facem cu această viață cu care ne-am trezit? Că suntem în viață. Asta acum e responsabilitatea noastră. Depinde ce facem. Deci în această dimineață aș vrea să-ți reamintesc. Citind despre mama lui Samson, aș vrea să vezi la fel cum ea primește ceva deosebit din partea lui Dumnezeu și Dumnezeu îi zice, ai grijă, pentru că deși nu tu faci să se creeze acest miracol în tine, dar tu vei participa la creșterea și la dezvoltarea miracolului. Așa că ai grijă. Când tu l-ai primit pe Domnul Iisus, ai primit viață. Dar acea viață care a primit este menită să se dezvolte. Să se dezvolte. Dar dezvoltarea acestei vieți nu se poate face fără participarea ta. Și atunci fiecare suntem responsabili de ce facem cu ce am primit. Uite, în pilda talenților, slujitori, nu ei au avut capacitate să cumpere talentul. L-au primit. Ei nu aveau nimic. Dar acum au primit ceva. Și stăpânul s-a departat. Și responsabilitatea lor era să valorifice acel lucru care au primit. Este unul ultimul care nu a pus în valoare. Pentru că l-a scos într-un loc și n-a făcut nimic cu el. Dar ceilalți au făcut ceva. Pentru că au putut să vadă valoarea la ceea ce au primit. Aș vrea să-ți spun că ai primit viața din Dumnezeu. Dacă ești copil al lui Dumnezeu, dacă l-ai primit pe Domnul Iisus, ai primit viața din Dumnezeu. Să dai valoare la această viață, să pui valoare. Să privești acest lucru ca un lucru extrem de prețios. Și să ai grijă de această viață. Să se dezvolte cum trebuie. Cum? Prin modul cum vei avea grijă, adică ce îi vei da să mănânce la această viață care ai primit, dacă pot să mă exprim așa. Ce mănânci tu? Ce citești? Ce vezi? Ce asculti? Influențează acea viață care ai primit de la Dumnezeu. Iar responsabilitatea noastră este să avem grijă în mod conștient că ceea ce mâncăm, ceea ce trimitem în noi, să fie ceea ce ajută această viață să se dezvolte. Nu subestima viața care Dumnezeu a pus în tine. Nu fac greșeala nici să te subestimezi pe tine. Pentru că din moment ce o țarână are o comoară, valoarea țarânei se ridică automat. Noi nu suntem nimic, dar din moment ce suntem vase de lut care purtăm o comoară, nici pe noi acum nu trebuie să ne disprețuim sau să nu punem valoare pe noi. Dar să înțelegem că acum avem o valoare.
nu din cauza lutului, dar din cauza ceea ce Dumnezeu a pus în lut. De aceea nu prea cred în modul de a gândi să ne vedem mereu ca niște viermi. Nu este un mod de a gândi care ajută viața din noi să se dezvolte cum trebuie. Trebuie să vezi valoare în ceea ce Dumnezeu a pus în tine. Și apoi să înțelegi că și tu acum, nu din cauza ta, dar din cauza ce Dumnezeu a turnat în tine, ai valoare. Și dacă tu nu respecti și nu dai un respect deosebit la viața care este în tine, cine va face asta? Dacă mama lui Samson nu are grijă de ce s-a conceput în pântecul ei, cine va avea grijă? Te încurajez să dai o mare valoare. Pentru că ai fost răscumpărat la un preț extrem de mare. Să dai preț la ce Dumnezeu a pus în tine. Pentru că, ca și oamenii, avem mereu grijă de lucrurile care le prețuim. Prețuiește viața care Dumnezeu a pus în tine, încât să ai grijă de ea. Încât uneori să spui, aș fi făcut asta, aș fi continuat să fac asta, dar pentru că pun prea multă valoare la ce Dumnezeu a pus în mine, nu să asta mă opresc sau asta o să schimb, pentru că pun preț la ce Dumnezeu a pus în mine și vreau că ceea ce Dumnezeu a pus în mine să se dezvolte până la maturitate și să nu omor ce Dumnezeu a pus în mine sau să nu sting ce Dumnezeu a pus în mine cu propriile mele mâini. Dumnezeu să ne ajute. Que Dieu te bénisse.